foarte mult pe rivalitatea care există între suporterii din Craiova și suporterii și echipele din București și spunea că își dorește să aibă cât mai mulți suporteri astă seară pe Ion Oblemenco din Craiova și cred că cei de la Gaz Metan CFR Craiova joacă cu cel mai numeros public poate din istoria acestei echipe, o istorie recentă, un club înființat abia în 2007 din fuziunea două cluburi. Este vorba de Gaz Metan Podar și CFR Craiova. Acesta cred că este antrenorul Stelei. Edi Iordănescu, la debutul său, la numai 32 de ani, este antrenor principal la Steaua. O mare necunoscută, să spunem așa, din punct de vedere profesional pentru fotbalul din România. Un singur mare atu în CV-ul său deocamdată, numele tatălui. Edi Iordănescu, la debutul său, în cazul în care va câștiga 4 meciuri consecutive, nu-l voi da afară, nu voi renunța la el, nu-l voi îndepărta, a spus patronul Gigi Becali înaintea acestei înfruntări. Cel puțin sau poate cel mult o lună de zile, Edi Iordănescu va fi antrenorul interimar al Stelei, cel mai tânăr antrenor din istoria de peste 60 de ani a Stelei. Edi Iordănescu are o șansă, așa cum spunea și patronul echipei din Ghencea, dacă știe să profite de ea, probabil că va reuși să rămână și după 6 noiembrie încolo, atunci când se preconizează sosirea lui Dan Petrescu din Rusia, din Liga a doua din Rusia, de la Kuban Krasnodar. O fotografie probabil de înrămat pentru mulți dintre jucătorii de la Gaz Metan CFR Craiova în momentul de fair play de mai devreme, când jucătorii celor două formații s-au fotografiat împreună. Crușoveanu și Bănel Nicoliță, cei doi capitani de echipă din această partidă, au schimbat fanioanele mai devreme. Ricardo, la debutul său la Steaua, în imaginea de mai devreme, mijlocul la Steaua îi va avea pe Apostol și Ricardo unul lângă celălalt, cei doi foști coechipieri de la Unirea Urziceni. Așadar, Steaua cu Tătărușanu în poartă, linia de fund Bonfim, Galamaz, Gardoș, Brandan, mijlocaș Nicoliță, Apostol, Ricardo, Surdu, în atac Onofraș și Bilașco. Gaz Metan CFR Craiova cu nume aproape necunoscute, Neagoe în poartă, 4 jucători în apărare, Firoiu, Radu Barbu, Crușoveanu, capitanul echipei, și Bușu. La mijloc Irimescu, Daniel Oprea, Cătălin Niță și Nitroi. În față Boroiban și japonezul Yuki Nakamura. Nicio legătură de rudenie, pur și simplu o potrivire de nume cu mult mai celebrul Shunsuke Nakamura, fostul star al lui Celtic Glasgow. Adrian Comănescu, arbitrul de centru al acestei partide, a fluierat începutul partidei. Gazdele în echipament alb și prima acțiune ofensivă a lui Gaz Metan CFR Craiova aduce o lovitură de colț pentru olteni. L-am văzut mai devreme în imagine și pe Jerry Gane, antrenorul lui Gaz Metan CFR Craiova. N-aș fi crezut să văd meciul în care antrenorul lui Gaz Metan CFR Craiova să fie mult mai cunoscut decât antrenorul Stelei. O minge trimisă în careul Stelei înalt, ajunge la Bușu, tânărul venit de la Universitatea Craiova și care este debutant la Gaz Metan CFR Craiova. Faul făcut de Onofraș asupra lui Bușu. Sunt câțiva jucători împrumutați de la Universitatea Craiova pentru echipa lui Jerry Gane. Printre aceștia și Radu Barbu, poate cel mai important transfer făcut de Gaz Metan CFR Craiova în această vară. Radu Barbu, internațional de tineret, o centrare lungă. Resping de acolo steliștii, care au lăsat mai multe vedete acasă să se odihnească. Tănase, Geraldo Alveș, capetanul și Răduț. Șansa acum pentru Steaua. Bilașco față în față cu golul de 1-0 și paradă extraordinară a portarului Neagoe, un puș de doar 22 de ani, crescut de Universitatea Craiova, adus în această vară la Gaz Metan CFR Craiova. Sezonul Jerry Gane a început sezonul cu Ciucă în poartă, Silvian Ciucă, fratele fostului capitan al Universității Mădălin Ciucă, însă pe parcurs acest Neagoe i-a luat fața și am văzut ceva mai devreme de ce. O intervenție extraordinară într-o situație de 1-1 cu Bilașco.
Început bun pentru Steaua, care în ultimii ani a avut mereu probleme în aceste faze de început cu echipele din Liga a doua. De multe ori a și fost eliminată de aceste formații din Cupa României. Însă Steaua vine aici la Craiova pentru această partidă cu o formație tare, cu jucători care oricând pot să facă parte din primul 11 al Stelei și în meciuri mai importante. Revedem această fază. Are nevoie de goluri Bilașco, a marcat unul singur până acum în acest sezon și pentru un atacant central este deja prea puțin pentru săptămânile, lunile care au trecut din acest sezon. Edi Iordănescu l-am văzut aplaudându-l pe Bilașco. Steaua a început tare această partidă, însă Gazmetan CFR Craiova este purtată în atac de cei 5.000 de fani, să spunem, prezenți în această seară pe Oblemenco. Acum Boroiban a respins de acolo brazilianul Ricardo, cel care, așa cum spuneai și tu, debutează la echipa mare a Stelei și a terminat cura de slăbire de la Steaua 2, echipă pentru care a jucat mai multe meciuri și unde a și marcat un gol. Mie în continuare îmi pare un pic prea gras, mai ales față de cum era în perioada de maximă formă de la Unirea Urziceni, însă Edi Iordănescu a considerat că este momentul să fie aruncat în luptă alături de Apostol, care de asemenea se află la primul său meci ca titular la Steaua. Vedem, Onofraș este folosit ca al doilea vârf lângă Bilașco, iar Brandan este folosit ca fundaș stânga. Practic acestea au fost observațiile lui Gigi Becali după meciul pe care Steaua l-a avut cu Astra în campionat. Edi Iordănescu s-a conformat și jucătorii sunt folosiți acum pe posturile care probabil au fost sugerate lui Gigi Becali de Dan Petrescu, cel cu care Becali mărturisea că s-a sfătuit în ultima vreme. Numai puțin de 6 jucători sosiți de la Urziceni sunt titulari. Al 7-lea Marinescu este pe bancă. O nouă intervenție foarte bună a lui Mihai Neagoe, portarul care a mai evoluat la FC Caracal, minerul Lupen și Arieșul Turda. Vă spuneam, a venit liber de contract în această vară, are doar 22 de ani și a început foarte bine această partidă. Bușu se luptă pentru această minge împreună cu capitanul Stelei, Bănel Nicoliță. Bușu a trecut de Nicoliță și acum îl faultează pe Bonfim. Este pentru prima oară când Steaua în istoria sa are 2 brazilieni în primul 11. Este vorba de Ricardo și de Bonfim. Aici l-am putea adăuga și pe Jardel, nu-i așa? Pentru a forma o tripletă braziliană. Bănel Nicoliță, supranumit Jardel într-o vreme. Iată-l pe unul dintre brazilienii autentici ai acestei echipe a Stelei. Ricardo în poziția balonului pasează pentru Apostol. O pereche de mijlocași centrali complet nouă pentru Steaua. Mingea lui Apostol încercată pentru Bănel Nicoliță. A respins însă Niță. Recuperează Ricardo. Ricardo, o minge trimisă acum de Onofraș pentru Bonfim. Control însă slab al noului fundaș dreapta de la Steaua, care trebuie să acopere acest post cât timp Emegara va fi accidentat și se anunță o nouă absență îndelungată a fundașului dreapta nigerian. Să remarcăm și faptul că Bănel și-a recuperat banderola de capitan. Asta însă pentru că Tănase a fost lăsat acasă să se odihnească. Practic, odată cu sosirea lui Ilie Dumitrescu în Ghencea, Bănel și-a pierdut acest statut de capitan. Din nou poartă banderola la meciul de cupă din 16 cu Gazmetan CFR Craiova. O surpriză a acestei competiții și anul trecut oltenii s-au comportat foarte bine. Onofraș cu centrarea, Bănel Nicoliță cu noroc îi retransmite lui Ricardo șutul brazilianului mult peste poarta lui Neagoe. Iată-l pe Jerry Gane, venit la Gazmetan în vara anului trecut. Suntem în continuare în primul sfert de oră al acestei partide din 16-mile de finală ale Cupei României. Steaua joacă la Craiova pe stadionul Ion Oblemenco în fața lui Gazmetan CFR Craiova. O centrare pentru capitanul Stelei, Bănel Nicoliță. Mingea a fost respinsă însă de Bușu până la Ricardo, prezent în joc foarte mult la debutul său, chiar dacă
revine după foarte mult timp în care a fost absent de pe terenul de fotbal. Ricardo are o prezență bună în acest început de meci. O centrare în fața porții lui Neagoe, dar balonul părăsise trecuse dincolo de linia de fund a terenului. Sunt câțiva jucători veniți de la Unirea Urziceni în acest primul 11. L-am văzut pe Brandan mai devreme, de asemenea la mijloc sunt Apostol și Ricardo, în atac Onofra și Bilașcu. Așadar, o jumătate din cei 10 jucători de câmp sunt din lotul Unirea Urziceni la Steaua. O spuneam de gaz metan CFR Craiova, o surpriză plăcută în cupă și în sezonul trecut au ajuns până în optimi, au eliminat mai întâi Ceahlăul la penaltiuri și apoi au pierdut mai mult decât onorabil 0-1 cu CFR Cluj, echipă care avea să câștige trofeul. Și în acest sezon gaz metan CFR Craiova a jucat deja 2 meciuri cu o echipă din Liga a 4-a, FC Podar, și în faza a 5-a a trecut dramatic de FC Hunedoara. A fost Corvinul, a fost un meci, un adevărat thriller, 3-3 după 90 de minute, apoi 4-4 după 2 reprize de prelungiri și 13-12 la penaltiuri. La finalul meciului, Jerry Gane a dat o declarație simpatică: nu mă întrebați scorul, știu doar că ne-a calificat. L-am văzut în prim plan pe Apostol, dar cel care a șutat spre poarta lui Neagoe a fost Surdu. Frumoasă încercarea lui Surdu. Nici execuția nu a fost chiar rea. Mingea nu s-a dus departe de poarta craiovenilor. O echipă de Olteni, această formație Gaz Metan CFR Craiova. Un singur jucător din primul 11 este din afara Olteniei, tocmai capitanul Crușoveanu. La minge se află Mitroi. Acum un balon controlat de Oprea. Iată-l pe Niță. Niță față în față cu Nicoliță. Cei doi vor fi adversari direcți în această seară. Un balon trimis de Irimescu, fiul jucătorului care strălucea în Craiova Maxima, Mircea Irimescu. Așadar, fiul acestuia este titular la Gaz Metan CFR Craiova și joacă împotriva Stelei. Între timp, tatăl său a ajuns secund la CFR Cluj. Alături de Sorin Cârțu este acolo. Din nou în imagine a fost Edi Iordănescu. Ilie Dumitrescu a strâns 40 de zile ca antrenor principal la Steaua. Să vedem dacă Edi Iordănescu se va apropia de această performanță, dacă interimatul său va dura 40 de zile. Sunt meciuri foarte grele în acest interval pentru Steaua. Urmează meci la mijlocul săptămânii viitoare, joi, cu Napoli în Europa League. Avem în reluare această cursă a lui Bilașco. Iată câți jucători ai Stelei au scăpat și totuși echipa din Ghencea nu reușește să transforme în gol în această fază. Onofraș era în dreapta, însă Bilașco a încercat să trimită direct în poarta lui Neagoe. Steaua pleacă la atac prin noul Rădoi, așa cum este alintat Florin Gardoș. Pentru a doua oară titular în acest sezon, a mai prins primul 11 și la meciul de campionat cu Timișoara. Ricardo încearcă să ordoneze la mijlocul terenului jocul Stelei, nu prea avea cu cine să combine. I-a trimis lui Bonfim, Apostol pentru Surdu, iese Neagoe, foarte bine a simțit faza tânărul portar al Gazului. Și acum oltenii pleacă la atac prin Firoiu, un puști de doar 17 ani.